Sunt la cald, n-aș vrea să fac foarte multe aprecieri asupra jocului, pentru că, deși cred că n-am făcut un meci rău deloc, ba dimpotrivă, din păcate am consumat din nou foarte multă energie, ne-am creat destul de multe ocazii, am controlat jocul în fața unui adversar foarte periculos, un adversar care are jucători de foarte mare calitate, dar plecăm din nou cu un singur punct, iar asta este dezamăgitor pentru mine. O altă dezamăgire e faptul că facem lucrurile grele, să marcăm goluri, să ne creăm șanse și primim goluri în faze fixe, lucru care n-ar fi trebuit să se întâmple și pentru asta sunt supărat pe băieți. Dar încă o dată, una peste alta, deși am mâhnirea asta că am primit acel gol în fază fixă, nu cred că băieții au făcut un meci bun, n-am ce să le reproșez. După 120 de minute în căldura aia de la Slatina, astăzi am văzut băieți care din nou au alergat, s-au luptat, iar pentru mine asta e lucrul cel mai important. Din păcate, o altă problemă pe care o avem e faptul că, deși avem o listă adâncă, deci un lot adânc, din păcate când e să mă uit ce schimbări, ce lot să fac, aducem copii din academie, în fine, asta e o problemă noastră internă pe care trebuie să o rezolvăm. Da, poate că așa trebuie să fie, poate că trebuie să apară din nou un Bațula, din nou un Câmpean și cei care au mai fost pe bancă, poate că asta ar trebui să se întâmple. Schimbarea lui Oberlan a întărit, totuși. No, schimbarea lui Oberlan, pe el l-am protejat săptămâna asta, nu la Slatina, tocmai pentru că a acuzat anumite ușor disconfort muscular. Din păcate, deși l-am protejat, a intrat și are o problemă musculară, să sperăm că nu e atât de gravă, dar s-au adunat deja foarte multe și lucrul ăsta nu mă lasă deloc liniștit, pentru că, în general, suntem un staff tehnic care încercăm să controlăm toate detaliile, să nu lăsăm nimic de la voia întâmplării, monitorizăm efort, monitorizăm toate încărcăturile fizice, încercăm să îi susținem cu vitamine, încercăm să le oferim partea de refacere post-efort, încercăm să le dăm confort mental, încercăm să le dăm să se simtă cât mai bine. Din păcate, încă o dată, am problema asta că atunci când ne uităm să alcătuim în primul 11 și lotul, n-au rămas foarte multe variante. Evoluția frumoasă din partida cu PCSB a fost combinată chiar și astăzi, s-a desenat frumos în prima repriză și la mijlocul terenului și în apărare a fost siguranță, dar factorul finalizare acum a fost cel care ne-a privat de 2 puncte care contau foarte mult. Contau foarte mult pentru noi, așa este. Spre locurile de pe... Da, încă o dată, știți cum e, jocul de atac e mai greu. În apărare lucrurile în apărare le poți rezolva, pentru că în apărare lucrurile sunt mai clare, mai concrete. În față ai nevoie de creativitate, ai nevoie de jucători care să-ți facă diferența, mai ales contra unei echipe cum e Farul, cu un bloc mediu 5-4-1, unde nu ai foarte mult spațiu, nu ai foarte mult timp, ai nevoie de jucători creativi și jucători capabili să rupă apărarea și blocul ăsta defensiv compact pe care l-au creat. Încă o dată, jocul de atac are nevoie de mai mult timp pentru a-l finisa, ai nevoie de mai mult timp, ai nevoie de jucători care să știe să joace în criză de timp și spațiu, să gândească repede, să ia decizii bune. Încă o dată, o să lucrăm săptămâna asta din nou la aspectul ăsta. Știți cum e, jocul de atac e mai complex, dar important este că atunci când ataci să nu rămâi dezechilibrat în spate. Iar Farul astăzi ne-a pus în dificultate cu anumite contraatacuri, dar băieții s-au apărat bine, de asta sunt mâhnit, că facem lucrurile complicate bine, iar lucrurile care teoretic în fotbal sunt mai puțin, pentru că ai o minge fixă, ai un marcaj individual pe care nu trebuie să-l pierzi. În fine. Care a puțină panică, că e jucător cu multă experiență și știe jocul, da? S-a trecut și pe acest aspect. Acolo a fost puțin pericol în episodul ales, n-au păcat. Da. Dar gol acolo, nu știu. Nu, Alibec e un jucător bun,
dacă nu mă înșel, chiar el a executat cornerul. Ați văzut ce tărie a avut mingea? Până la urmă a făcut diferența, calitatea lui individuală. E un atacant de valoare, de rasă, așa cum puțin mai găsești astăzi